Trebuie să fac analize înaintea operației de hernie. Bună ziua, sunt dr. Tucă, medic chirurg. Diagnosticul de hernie se pune în primul rând clinic. Pacientul se prezintă la medicul chirurg care realizează un examen fizic și pune acest diagnostic. Rareori sunt necesare investigații complementare, cum ar fi ecografia de păr smoi, examenul computer tomograf abdominal sau RMN-ul. În genere, diagnosticul este, cum spuneam, clinic. O operație de hernie nu poate fi făcută fără analize de sânge. Analizele de sânge sunt analize uzuale care explorează funcția renală, funcția hepatică, dezechilibrele hidroelectrolitice, dacă acestea există, și de asemenea explorează coagularea, pentru că e vorba de chirurgie. Pot fi necesare și alte consulturi anterior operației, cum ar fi consultul cardiologic obligatoriu la pacienții ce au patologii cardiace sau au peste 50 de ani, consultul preanestezic, discuția cu medicul anestezist care stabilește și explică pacientului tipul de anestezie ce va fi folosit în timpul intervenției chirurgicale. Dacă suferiți de hernii abdominale, vă aștept pentru evaluare la Spitalul Gral Medical din București.